You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name instead of running away and jumping the gun to play it safe? Let's spend the weekend here in this bed we can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. Cetățene Arama Emanuel, de bunăvoie și nesilit de nimeni în căsătorie pe cetățeana Șuvei Naomi Estera? Da. Cetățeana Șuvei Naomi Estera, de bunăvoie și nesilită de nimeni, de în căsătorie pe cetățeanul Arama Emanuel? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile prevăzute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din Codul Civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și îndatorirea părinților de a asigura creșterea și educarea copiilor lor. Familia are dreptul la o împutire din partea societății și a statului. Statul este obligat să sprijine prin măsuri economice și sociale încheierea căsătoriei, precum și dezvoltarea și consolidarea familiei. Părinții exercită împreună și în mod egal autoritatea părintească. Soții își datorează reciproc respect, fidelitate, sprijin moral și sprijin material. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Felicitări! Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. Weekend here in this bed we can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow.
zi plină de har și bucurii, când cei doi se vor uni în jurământ, vor lăsa în urma lor prieteni dragi, și una vor fi de acum pe acest pământ. Har din cer și binecuvântare, te rugăm, Iisuse, să le dai, drumul să le fie numai bucurii. Cer senin și întotdeauna soare și speranțe sfinte către rai, când ne e greu pe brațe să îi ții. Doresc împreună cu dumneavoastră să binecuvântăm numele Tatălui, numele Domnului Iisus și Duhul Sfânt în veci. Amin. Amin. Este o zi minunată în care Naomi pleacă în căsătorie. Domnul să te binecuvinteze. Dar toate aceste lucruri Dumnezeu le supraveghează. Noi credem că părinții s-au rugat pentru Naomi, nu numai pentru ziua de astăzi. S-au rugat în continuare și credem că Dumnezeu va binecuvânta pasul acesta pe care Naomi îl face în căsătorie. Înainte ca Naomi să plece din familie, dorim să citim un cuvânt din Sfânta Scriptură, un cuvânt cunoscut, dar atât de benefic pentru noi. Și cuvântul pe care vreau să-l citesc potrivește pentru fiecare dintre noi. Și aș dori să luăm aminte. Citirea va fi din Sfânta Scriptură, din Psalmul 23, unde cuvântul Domnului vorbește astfel: Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povătuiește pe cărări drepte. Îmi înviorează sufletul și mă povătuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Chiar de-ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine, spune cuvântul Domnului. Domnul să fie slăvit. Amin. Dorim acest cuvânt al lui Dumnezeu, Naomi, să te însoțească în fiecare zi. Și e mare lucru acolo unde Domnul este păstor și noi îți dorim numai bine. Dar viața nu este o linie dreaptă. Viața este cu urcușuri, cu coborâșuri, dar în toate Dumnezeu poartă de grijă. În poziția care stăm, vrem să aplecăm capetele și mă voi ruga ca Dumnezeu să binecuvinteze familia aceasta care se va forma și totodată vreau să mulțumesc lui Dumnezeu pentru Naomi, că Dumnezeu i-a purtat de grijă, Domnul i-a dat sănătate și Domnul este mare în viața lor. Amin. Te rugăm, Iisuse, să le dai, Domnul să le fie numai bucurii. Ce senin și totdeauna soare și speranțe sfinte către rai, când e greu pe brațe, Doamne, să îi ții. E o zi Plină de har și bucurii, când cei doi se vor uni în jurământ, vor lăsa în urma lor prieteni dragi, și una vor fi de acum pe pământ. Har din cer și binecuvântare.
Naomi, fiți bineveniți la altar. Asta am decis-o voi. Ziua de astăzi este pentru voi o zi binecuvântată de Dumnezeu și mulțumesc tuturora care sunteți aproape de tinerii aceștia, v-ați făcut timp. A venit momentul când vor trebui să stea înaintea lui Dumnezeu. A trebuit să se ceară binecuvântare de la Dumnezeu peste familia aceasta și apreciez gestul dumneavoastră fiecăruia, pentru că vreți să fiți alături de această familie care se va forma începând cu ziua de astăzi. Încă o dată, vă binecuvântez în numele Domnului pe fiecare și doresc sub mâna tare a lui Dumnezeu să așezăm toate lucrurile, să stăm în prezența lui Dumnezeu. Aici este casa lui Dumnezeu, unde se va chema numele Domnului și dați-mi voie să vă spun că fiecare, oricine ai fi, dăm voie să spun că ai nevoie de ajutorul lui Dumnezeu și ai nevoie de ocrotirea lui Dumnezeu și ne vom ruga în privința aceasta ca Dumnezeu din cer să binecuvânteze această lucrare. Vă invit să vă ridicați înaintea lui Dumnezeu. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Doamne, ajută! Doamne, dă izbândă! Binecuvântat să fie Cel ce vine în numele Domnului, vă binecuvântăm din casa Domnului. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Azi e zi mare, zi de sărbătoare, și fiecare e vesel mulțumit. Azi e zi mare, zi de sărbătoare, și fiecare e vesel mulțumit. Vreau să te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea părinților, înaintea celor care te văd și care nu te văd, dacă din dragoste adevărată și nesălit de împrejurare, iei pe sora Naomi de soție ca să fie în continuare pe drumul acesta soția ta. Da. Da, frumos. Daul tău s-a văzut zâmbind. Mă bucur de lucrul acesta. Până când ai decis tu și hotărâi să închei acest legământ al căsătoriei? Ajutorul Dumnezeu până la moarte.
cu ajutorul lui Dumnezeu până la moarte, ați auzit. Dumnezeu să-ți ajute la această hotărâre. Mulțumită de răspuns. Domnul să ne binecuvinteze. Sora Naomi, înaintea lui Dumnezeu te întreb, dacă din dragoste și nesilită de o împrejurare te duci în căsătorie după fratele Emanuel. Da. Domnul să te binecuvinteze. Potrivit Sfintelor Scripturi, până când ești hotărâtă să închei acest legământ al căsătoriei? Cu ajutorul Domnului până la sfârșitul vieții. Din dragoste și până la sfârșitul vieții. Dumnezeu să dea binecuvântare. Amin. Vă rog să vă ridicați înaintea lui Dumnezeu, mini genunchează. Mulțumim pentru prezența Ta. Da. Câțiva la număr adunați în casa de rugăciune, glorificăm și lăudăm numele Tău. Ne-ai permis să venim la altar, stăm înaintea Ta cu Emanuel și cu Naomi, împreună cu Costică, cu Ica și cu mama lui Emanuel. Glorificăm și lăudăm numele Tău. Slăvit să fie numele Tău. Mulțumim pentru că stăm înaintea Ta și ne-ai permis să ascultăm cuvântul Tău, Doamne. Ești Cel care îngădui căsătoria, ești Cel care a instituit căsătoria, de aceea îți mulțumim pentru lucrarea Ta și vrem să recunoaștem astăzi că minunate sunt lucrările Tale, minunate este planul Tău, Doamne, de aceea lăudăm numele Tău. Astăzi, Emanuel și Naomi stau înaintea Ta, cerând ajutorul Tău și așteptând binecuvântarea pe care vine în urma ascultării, prin harul Tău, slăvit să fie numele. Cunoști neputințele lor, cunoști ofurile lor, cunoști așteptările lor, cunoști pe Emanuel, cunoști pe Naomi, Doamne, știi ce le lipsește, știi de ceea ce au nevoie, dar te rog să-i binecuvintezi și să-i ai în vedere, Doamne. Nu pentru faptele lor, nici pentru faptele noastre stăm înaintea Ta, ci pentru numele Domnului Hristos. Cerem binecuvântare peste ei, căsătoria lor să fie o binecuvântare pentru acolo unde vor locui, pentru acolo unde vor sta, pentru biserică, pentru familie, fiecare să mărturisească că Emanuel și Naomi sunt copiii Tăi, Doamne. Te rugăm pentru viața lor în continuare. Viitorul lor îl așezăm în mâinile Tale, mâine sfinte, mâine de Dumnezeu. Te rog să binecuvintezi viața lor în fiecare zi. Dacă vei îngădui furtuni, dacă vei îngădui lipsuri, să fii stăpân, să fii Tata lor, să fii Dumnezeul lor, Doamne. Slăvit să fie numele. Doamne, ne rugăm pentru bucurii, ne rugăm pentru putere, ne rugăm pentru tărie, Doamne, și te rugăm să completezi lucrurile acestea, Doamne, slăvit să fie numele Tău. Doamne, te mai rugăm în ziua de astăzi, dacă le vei dărui copii, dăruiește-le copii sănătoși, să se bucure de copiii pe care Tu îi vei da, Doamne, și astfel dorim din toată inima să Te slujească. Dorim, Doamne, ca numele de Emanuel să se gândească la lucrul acesta împreună cu Tine și împreună cu voia Ta să rămână până la sfârșitul vieții. Așezăm numele Tău peste familia lor și în numele Domnului Iisus îți mulțumim că vei face mai mult și vei da mai mult decât ne-am gândit noi, pentru că ești Tatăl nostru. Ne retragem numele, mâinile noastre și îi așezăm în numele Tău, înaintea Ta. Îți mulțumim că i-ai binecuvântat și vei fi și vei rămânea cu noi și cu ei toți. Amin. Amin. Dragii mei, în urma slujirii, în urma rugăciunii și pe baza celor două certificate, unul de la Primăria Ilva Mică și unul din partea Bisericii, vă declarăm soț și soție și vă dorim drum bun cu Dumnezeu. Amin. Vă mulțumim tuturora care ați participat în locul acesta
Cu harul lui Dumnezeu știți, cei majoritatea, la Gosena, acolo se va ținea și masa, ne întâlnim acolo și zic harul lui Dumnezeu și binecuvântarea Domnului să fie și să rămână. I wonder how long this road goes until our paths collide. Will I recognize your voice as you take my side? How many candles will we burn before we light just one? How I pray you'll hold on till our vows are sung. And I don't know who you are, but I promise you my heart. I don't know when we'll be together singing harmony, but I already love you, and I will always love you. How will your hands feel on my face as you tilt my chin? What words will be on my lips? The silence as you kiss them. How many dances will we dance in our younger days? Holding hands, the wrinkles form as we grow gray. Yeah, I don't know who you are, but I promise you my heart. I don't know when we'll be together singing harmony. I already love you. I will always love you. And I don't know who you are, but I promise you my heart. I don't know when we'll be together singing harmony. Now I know who you are, and I promise you my heart. Now I know that we'll be together singing harmony. I already love you. I will always love you. Întrebările formulate de noi în așa fel încât să se potrivească. Deci nu au locuit împreună, nu știu foarte multe unul despre altul, dar o să descoperi. De azi înainte, au vreme că viața înainte să descoperi unul altul. Prima întrebare îi, cine a spus primul te iubesc? Deodată. Cine a făcut primul pas în relație? Deodată nu zis. Și acum, cine și-a cerut primul iertare dacă v-ați certat? Dar mă zic că nu v-ați certat. Asta pe viitor. Cine va pregăti micul dejun? Naomi, nu ești, dar poți să ridici a tău. Cine vă lua deciziile majore? Numai unul trebuie, ăla maro, Naomi. Cine își dorește mai mulți copii? Dacă ați apucat să discutați despre lucrul ăsta...
Cine vorbește mai mult? Da. Sunteți tare, Naomi. Cine se va trezi noapte la copii? Să sperăm, să nu uiți, că e filmat. Cine va cheltui cei mai mulți bani? Sincer. Dar cine adună? Nu știu dacă ați vorbit, cine va pedepsi copiii? Cine credeți că e mai bun dintre voi? Hai, Naomi, hai. Cine a prins primul în relație? Dacă ați avut cumva... Nu știu dacă ați avut până acum. Cine a prins primul? Dacă ați prins până acum. Ați fost azi în biserică, Remi. Te-am văzut. Cine dintre voi a renunțat mai repede când v-ați certat? Care dintre voi a mâncat dulceață de trandafiri? Asta era capcană. Naomi, nu? Cine îl iubește mai mult pe celălalt? Da, întoarce-te. Întoarce-te, mulțumesc. Ridică aș tău. Care este cel mai romantic? Și acum pun o întrebare, iar e foarte importantă, fără nicio glumă. Cine inițiază tipul de părtășie? Sau o să inițieze? Așa trebuia să fie și răspuns. Care e mai nemulțumit în general? Care e mai drăgostos? Și eu mă gândesc oare mi-a trecut întrebările, că eram lăsat acolo pe masă, nu? Cine va duce gunoiul? Aia, nu. Să-i arăți. Să-i arăți urmarea, că nu are bine pus. Cine va da pe aspiratorul? Minți. Nu? Cine e cel mai supărăcios? Cine doarme mai mult? Cine mă face cu părăturile? Doi, zice Naomi. Cine îmi face curățenie mai des? Așa o să fie. Cine va găti? Cine a mințit cel mai mult la aceste întrebări? Cam asta a fost. Ținând cont că n-ați stat împreună, nu vă cunoașteți destul de bine, ați răspuns destul de bine la întrebări. Văzut că eu cam experiență de 15 ani de căsătorie și e bine la voi. Mulțumesc, cam atât a fost. Un împărat și o împărăteasă. Împăratul călătorea cu împărăteasa într-o frumoasă căleașcă. Căleașca era condusă de un birjar. Caii mândri călătoreau într-o pădure întunecată. Împăratul avea încredere în birjar. În birjarul lui. Birjarul îi adusese de fiecare dată înapoi întregi, în orice călătorie, la palatul lor frumos. De aceea împărăteasa nu se temea că în această seară în călătoria întunecată, și știți că știu să citesc Dame. Dintr-o dată, s-a scurit întreaga caleașcă, caii s-au speriat, și că merge microfonul. Deci luăm, dintr-o dată, întreaga caleașcă s-a zdruncinat, caii s-au speriat și voiau să fugă în pădurea întunecată. Împăratul a întrebat: Birjarule, birjarule, birjarul meu drag cu cai, Paul, am întârziat calul, hai că nu o nimeni până, nu?
S-a rupt cumva roata stângă din spate când ai trecut pe drum peste podul din lemn? Birjanul răspunde împăratului. Nu, împăratul meu, eu cred că a fost mai degrabă roata din spate dreaptă. De aceea împărăteasa spune Birjanului: Birjanule, Birjanule, dragul meu Birjan, prea iubitul meu Birjan, mie mi s-a părut că s-a rupt roata dreaptă și roata stângă din față. Împărăteasa mai întreabă: e totul în ordine cu caii? Ar fi ciudat să ne fugă caii în pădure și să rămânem fără caleașcă. Birjan răspunse împărătesei: nu, împărăteasa mea, caii sunt în regulă. Sunt doar obosiți de pe drum, săraci cai. Voi coborî din caleașcă să liniștesc cai. Și acolo rota, cred că nu trebuie, da? Da. Eu nu pot să mă uit, că vrei să și citești, dar să nu trișari, bine? Împăratul răspunde Birjanului său: Birjanule, dragul meu Birjan, prea iubitul meu Birjan, ai grijă să nu te lovești când cobori din caleașcă. Birjanul răspunde împăratului: nu, împărate, voi avea grijă. După cum mă voi uita la cai, mă voi uita la roți, să văd dacă caleașca e întreagă. Birjanul a coborât din caleașcă și s-a dus la cai, se liniștească. Din caleașcă. Nu s-a ridicat caleașca. Birjanule meu. Eu am zis că să fie acela. Apoi Birjan a înconjurat caleașca. A controlat roata din dreapta față, roata din stânga față, roata din stânga spate, roata din dreapta spate. Apoi Birjanul s-a urcat din nou în caleașcă. A luat hamurile în mână și a început să conducă caleașca. Împăratul își privi împărăteasa și apoi îi cheamă Birjanul. Birjanule! Birjanule! Dragul meu Birjan! Prea iubitul meu Birjan! Care roată să o rup până la urmă? Nu trebuia să se fișe niciuna. Beța! Deci dacă nu v-ați zis roata dreaptă, roata stângă, nu trebuia să complicați, ca să înțelegeți și bețată. Birjanul răspunde la această întrebare a împăratului. Birjanul pe apă, am zis, de ridicat. Era prost, în telefon. Nu a fost nici roata din dreapta față, nici roata din stânga față, nici roata din stânga spate, nici roata din dreapta spate. Totul e în ordine. Caleașca poate să plece la drum. Probabil a fost o creangă mai mare care a atins caleașca și s-au speriat cai. Împărăteasa spune Birjanului: Birjanule! Birjanule! Dragul meu Birjan! Prea iubitul meu Birjan! Deci putem acum să ieșim din această pădure întunecată și să mergem la palatul nostru? Drumul a fost lung și ostenitor. Prin pădure călătoresc cai, roțile, Birjan, împăratul, împărăteasa și toată căleașca.
Leșca. Cam atât a fost tot. Mulțumesc! With you the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I'll be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight just like you do. Feels so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery. And I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight just like you do. Feels so good, so good. And I do, I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good.